Băsescu reacționează după decizia lui Iohannis pe legile justiției, nu are argumente pentru acuzațiile pe care le face. Atitudinea îl va duce în prăpastie. Traian Băsescu este de părere ce președintele Klaus Iohannis a făcut o eroare prin declarațiile pe care le-a făcut miercuri cu privire la legile justiției. Eful statului nu are argumente pentru acuzațiile pe care le aduce, a declarat fostul președinte, în cadrul unei intervenții telefonice în emisiunea Dosar de politician. Eu nu înțeleg pentru ce nu a definit niște articole. În ceea ce privește secția special pentru magistrai, pentru procurori și judectori de la parchetul general, aceea a fost tranat de Curtea Constituțională, care a spus că o asemenea structură este constituțională. Mai mult, această structură există în DNA. Era structura cu care procurorul DNA tia ce dacă furează notă, judectorul se înmoaie. Mie mi se pare ce este foarte corect mutarea acestei structuri, ne? La parchetul general, ca instituie mult mai departe de interese de condamnare decât DNA. Un om care va susține tot timpul punctele de vedere ale președintelui, atât timp cât sunt corecte, pentru ce eu am fost președinte, știu cât de greu să fii singur când ai o majoritate ostilă. Pe de alt parte, cred ce e bine să argumentăm poziile pe care le avem. Aici. Cred că domnul președinte Iohannis nu are argumente pentru acuzațiile pe care le face. Este clar ce a vorbit general despre cele trei legi este o eroare la stadiul acesta, după ce legile s-au întors la CCR. Să rămâi într-un slogan politic este, după părerea mea, inacceptabil, a declarat Băsescu la B1 TV. Fostul președinte a mai precizat ce Iohannis va avea de pierdut din cauza acestei abordări. Eu am avut o poziție tot timpul în favoarea procurorilor și a judectorilor, când am fost în mandat. În același timp, mi-am permis să îi critic uneori, drept pentru care sunt 10 la 15 comunicate ale CSMC. Președintele Băsescu a afectat independența justiției prin declarații. Atunci o făceam pe ce intuiam. Acum însă sunt probe ce s-au făcut abuzuri în justiție în privința arestrilor preventive, în privința falsificării dosarelor. Președintele nu poate să nu observe acest lucru și să nu reproeze public. Punct este exact atitudinea doamnei Covesi, care spune că DNA este perfect, nu recunoate greelile interne, atitudine care îi va duce i pe unul, i pe altul drept în prăpastie. Dacă ei cred că oamenii sunt proti-senal, nu pot fi manipulați la nesfârșit. Cred că e mult mai bine pentru viitoarea funcționare a justiției, ca președintele să spun dragii procurori, dragii judectori, ai prins mulți oameni care au făcut fraude, dar ai făcut și abuzuri. Sunt de acord ca legislația să îngrădească posibilitatea de a face abuzuri, virgulă, a mai spus Traian Băsescu.
Klaus Iohannis a anunțat ce trimite la Curtea Constituțională întregul pachet de legi ale justiției și va sesiza Comisia de la Veneția în acest sens. Unul dintre reproșurile aduse de eful statului este acela ce unele dispoziții ale legii de modificare a legii numărul 303/2004 privind statutul judecătorilor și procurorilor au fost declarate neconstituționale în două rânduri. Cu toate acestea, spune Iohannis, chestiuni referitoare la integritatea ori răspunderea magistrailor contravin în continuare Constituției, iar statutul procurorului este mult fragilizat.